Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, Federația Rusă continuă să ignore legile și obiceiurile războiului, folosind tactici teroriste, lansând rachete și lovituri aeriene și trăgând mai multe rachete nu numai asupra armatei, ci și asupra țintelor civile din întreaga Ucraina. În ziua de 23 noiembrie au fost 64 de angajamente de luptă rusești. Rușii au lansat 2 rachete și 42 de atacuri aeriene, mai mult de 53 de atacuri MLRS către pozițiile trupelor ucrainene și diferite așezări. Din păcate, atacurile teroriste rusești au ucis și rănit grav civili. Clădirile rezidențiale private și alte infrastructuri civile au fost distruse sau deteriorate. Aseară, rușii au lansat încă o lovitură asupra Ucrainei folosind 2 rachete ghidate KH-59 și 3 drone de atac Shahed. Forțele și mijloacele ucrainene de apărare aeriană au interceptat toate dronele, doborându-le. Peste 120 de așezări din Chernihiv, Sumi, Kharkiv, Luhansk, Donetsk, Zaporozhye, Dnepropetrovsk și Herson au fost sub focul artileriei rusești. Pe axa Bakhmut, rușii au efectuat operațiuni de asalt fără succes în apropiere de Klishchivka și Andriivka, regiunea Donetsk. Apărătorii ucraineni au respins 11 atacuri în această zonă. Forțele de apărare ucrainene continuă operațiunile de asalt la sud de Bakhmut, provocând pierderi de soldați și echipament rusesc și își consolidează noile lor poziții. Grupul operațional strategic Tavrisk, axa Andriivka, cu sprijinul aerian inamicul, continuă să încerce să încercuiască Avdiivka, dar soldații ucraineni rămân în picioare și provoacă pierderi majore ocupanților. Acțiunile ofensive rusești au fost fără succes la est de Novokalinove și Avdiivka, unde forțele de apărare ucrainene au respins 20 de atacuri. În ziua de 23 noiembrie, forțele aeriene ucrainene au lansat 11 lovituri aeriene asupra concentrărilor de trupe, arme și echipamente militare rusești. Tot pe 23 noiembrie, trupele speciale ucrainene de rachete au lovit cu HIMARS și Storm Shadow 3 concentrări de trupe, arme și echipamente militare, un post de comandă, un sistem de apărare aeriană și 4 sisteme de artilerie ale invadatorilor ruși. Ziua 639 a războiului din Ucraina. Șeful Comitetului de Investigație al Rusiei, Alexander Bastrikin, a cerut Rusiei să introducă o ideologie de stat în Constituția rusească, sugerând că unii oficiali ruși ar putea dori în mod explicit să pună capăt protecțiilor constituționale nominale pentru drepturile civile, pluralismul democratic și egalitatea etnică. Bastrikin a făcut apelul pe 22 noiembrie în timpul unei conferințe despre Constituția rusă la Ministerul Rus al Justiției de la Moscova și a susținut că respingerea apelului său nu va funcționa. Bastrikin i-a cerut anterior președintelui Curții Constituționale a Rusiei, Valeri Zorkin, să caute modalități de stabilire a unei ideologii de stat în mai 2023, deși Zorkin l-a respins pe Bastrikin, remarcând că actuala Constituție conține un set de valori care protejează societatea civilă. Constituția rusă declară că Rusia este un stat democratic în care poporul multinațional al Rusiei ar trebui să-și exercite puterea în mod direct și că expresia supremă, directă, a acestei puteri sunt referendumurile și alegerile libere. Constituția stabilește că obligația statului rus este să recunoască, să respecte și să protejeze drepturile omului și pe cele civile. Articolul 13 din Constituția Rusiei interzice în special Rusiei să proclame o ideologie de stat și obligă statul rus să recunoască diversitatea ideologică, diversitatea politică și un sistem multipartid. Totul pe hârtie. În practică e mai greu.
Apelurile lui Bastrikhin ar cere oficialilor ruși să modifice sau chiar să abroge articolul 13 din Constituția rusă și, eventual, ar necesita amendamente mai ample în funcție de potențiala nouă ideologie a statului. Rusia și-a adoptat actuala Constituție în 1993 și a stabilit protecții de stat codificate pentru pluralismul democratic multietnic, drepturile omului și civile pentru a marca o ruptură definitivă cu sistemul sovietic. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.